Salutare, bine ați venit sau revenit pe acest canal de YouTube, canal dedicat pasionaților de autoturisme Dacia. Astăzi schimbăm brațul la Duster. Noi vă recomandăm să faceți acest lucru într-un serviciu autorizat, dar vă arătăm totuși procedeul. Dusterul pe care o să-l folosim este un Duster 1 Facelift. Începem prin a da roata jos. Pentru a înlocui brațul, desfacem cele două șuruburi și pivotul. Cheie de 21. Pentru a nu se învârti în gol, țineți contra. Pentru pivot folosim o cheie de 18. Pentru a scoate pivotul avem nevoie de o presă ce se introduce între portfuzetă și pivot. Dacă nu aveți una, loviți pivotul cu un ciocan. Noul braț costă în jur de 150 de lei. Eliminăm protecția. Centrăm brațul și îl fixăm în șuruburi, însă fără a strânge piulițele. Strângem mai întâi pivotul. Ținem contra cu ranga pentru a nu se învârti în gol. Acum punem piulițele la șuruburi.
punem roata. Faceți preînfiletare. Atât pentru astăzi, dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și subscribe. De asemenea, așteptăm în continuare comentariile voastre în secțiunea dedicată acestora. Eu vă invit și pe Instagramul meu, Ana de la Radio.